Sunt Eric Minion și în acest episod vă jucăm împreună cu prietenul meu Ash Royale. Să începem! Eu de data asta acum am început jocul. Dar e bine. Via! Alo, sunt Robert și ești cu Eric și în acest moment Eric se joacă pe Clash Royale și de-am jocul și merg în arena 7. Al doua legendarii. Aproape termina jocul. Are nivel. Nu. Are Baby Dragon cu armură. Și troncul ăla. Are și turnul cu electroshock. Are și vrăjitoarea și tot felul. Dar hai să începem o bătălie. Înțeles. Se încarcă, se încarcă. Gigantul. Ăla mare. Ăsta te bate. De unde știu? Nu mai pun un uriaș. Ai pus doi uriași. Ca și câștigat, ca și câștigat. Wow! I-am toate! Toate le-am! Robert le are chiar pe aproape toate, numai pe cel care încă nu au apărut. Legendarii și cele care sunt la... Ce nivel ești? Și piticul, elful care trage. Am și asta? Dar are și ce? Asta că încă nu ieșit? Încă nu ieșit, nu? Prietenul meu este în discutare. Și de asta face putem. Dacă vreți, pot să ți-l arăt într-un video și o să vedem cum iese. Să începem. Atac! Evoluție! Ați văzut că în România e revoluție? Vai de mine, câți oameni ies pe stradă și joacă nebunia asta. Pune memoria. Uriaș. Oh. La nivel 1. Eu la nivel 5. Hai, bă. Nivel 5. Hai, bă. Fireball! De fuego. Și în spaniol? Am revenit. Începem bătălia. Câștigat un nou luptor. Ia!
Mattei. Cosa? Torno. Смотри, сейчас. Эй, вообще, ты возьми. Чисто. Чего? Asculteze timp. O să plec. Am revenit. Am mai câștigat încă un card nou. Niciun. Foarte bun. Ambient! Asta e norocul lui. Încarcă-ți, încarcă. Am revenit. Shut down. Până atunci să mai vedem cărțile. Care cărți? Acesta a fost video de azi. La revedere!